De ce multe exerciții nu funcționează în neuroreabilitare și ce ar trebui să se întâmple în loc? Ai fost vreodată într-o sesiune de recuperare unde se muncea mult, dar nu se întâmpla mare lucru? Exerciții peste exerciții, comenzi, repetiții și cu toate astea, corpul pare că nu răspunde. Uite de ce. Nu e pentru că exercițiile sunt greșite, e pentru că vin într-un moment în care creierul nu e pregătit să le primească. În neuroreabilitare, momentul e totul. Și acum ne întrebăm de ce nu funcționează ceva care pare corect. Am să-ți dau o imagine. E ca și cum ai pune un copil de 6 luni pe bicicletă. Nu înseamnă că bicicleta e greșită, înseamnă că e mult prea devreme pentru etapa în care e creierul lui. Asta se întâmplă și în neuroreabilitare. Forțăm mișcarea, înainte ca baza ei să fie construită. Și atunci, ceea ce pare efort devine frustrare. Pentru că realitatea e asta. Mișcarea nu începe cu exercițiul, începe cu reconectarea. Uite o perspectivă nouă. În loc să forțezi o mișcare, întreabă-te, simte creierul tău ce se întâmplă? Are încredere să controleze? Înțelege orientarea, poziția, stabilitatea? Dacă nu, e ca și cum ai vorbi unei persoane care doarme. Poți să repeți cât vrei, însă nu e nimeni acolo care să audă. De asta, noi nu începem cu exerciții, începem cu etape. Etape reale de reconectare, de la reflexe la postură, la orientare și percepție. Și abia după ce creierul înțelege din nou corpul, vine mișcarea. Naturală, stabilă, repetabilă. Un exemplu real ar fi: la începutul anului am pornit într-un proces de recuperare cu pacienta pe care ați văzut-o în videoclipurile anterioare. Când am început, îmi spunea că simte că este într-un proces de stagnare și că dorința cea mai mare a dânsei este să poată umbla din nou. Bineînțeles că mersul este ultima etapă pe care o dobândești, așadar trebuie să trecem prin toate etapele pentru a găsi deficitele și a reintroduce acele mișcări sub diferite forme. De fiecare dată, când testam anumite exerciții, apărea instabilitatea, lipsa forței și compensarea. Puteai observa o frică în ochi. Aparent, făcea anumite exerciții, dar înăuntru era doar un automatism gol. Am oprit tot, ne-am întors la bază, respirație, simțire și reflexe. Iar în 3-4 săptămâni, acel exercițiu începea să aibă sens, pentru că, în sfârșit, nu-l mai făcea corpul, îl făcea creierul. Acum, probabil te vei întreba dacă repetiția mai este sau nu utilă în neuroplasticitate sau în procesul de recuperare. Ei bine, da, avem nevoie de repetiție, dar nu orice fel de repetiție. Repetiția fără context, fără feedback, fără intenție, este doar zgomot pentru creier. Adevărată recuperare nu vine din încă un exercițiu, vine din fiecare etapă integrată în ordinea potrivită. Din mișcări care pregătesc terenul pentru următoarea. Din stabilitate înainte de echilibru, din conexiune înainte de comandă. De ce acest concept pare altceva? Conceptul de Neuro-Rehab Community nu urmează protocoale. Urmează logica profundă a neurodezvoltării. Pentru că adevărata reabilitare nu înseamnă să faci ce ți se spune, înseamnă să reconstruiești un sistem care a uitat cum să funcționeze. Iar pentru asta nu ai nevoie de exerciții mai grele. Ai nevoie de etapele corecte în ordinea potrivită. Dacă ești în proces de recuperare sau ai pe cineva drag care este, întreabă-te, oare facem ceva pentru care creierul încă nu e gata? Dacă vrei să înțelegi cum să reconstruiești cu adevărat în următoarele episoade, o să-ți arăt exact ce înseamnă asta. Voi continua cu o altă etapă esențială, mersul pe genunchi, fără de care nu poți construi echilibrul și să ajungi în poziția de cavaler. O etapă care de multe ori e sărită.
Și tocmai de aceea apar blocajele. Am ales să continui seria invers, de sus în jos, pentru a ajunge spre bază, spre nucleul de unde începe neuroreabilitarea. Vei descoperi mai mult decât o metodă. Vei descoperi o comunitate care gândește diferit. Și poate exact asta lipsea. Dacă vrei să reconstruim clar, pas cu pas, abonează-te și rămâi cu mine. Asta nu e doar reabilitare. Aceasta este și reconectare.